Bună, bună! Te salut și te îmbrățișez și mă bucur că ai revenit în atelier de drag să începem să lucrăm acest cardigan. Recunosc că eu am filmat mult pe el, am filmat și calcule, dar voi încerca să fac acest tutorial cât mai prietenos posibil, astfel încât să nu te sperii și să ai și tu succes în realizarea lui. Dacă tot este gata cardiganul meu, cred că îți este mai ușor să înțelegi dacă îți arăt pe el ceea ce am făcut. Eu voi încerca să reduc cât mai mult aceste calcule, dar totuși fără calcule nu poți face ceva personalizat. Și hai să ne apucăm de treabă. Am început să lucrez pe acest cardigan de la bentița aceasta pe care o vezi tu la decolteu. Bentiță pe care eu am făcut-o doar din 4 rânduri. Am montat ochiurile și am mai lucrat 3 rânduri cu ochiuri pe față, exact așa cum ți-am arătat în prima parte. Primul ochi nelucrat, ultimul ochi lucrat pe dos. Dar ca să știu câte ochiuri trebuie să pun pentru această bentiță, eu mi-am făcut o probă mică de ochiuri. Pe tine te sfătuiesc să faci o probă mai mare, deoarece te va ajuta mai mult, va fi mai grăitoare. Și cum ți-am zis în prima parte, după ce ai făcut tu așa un pătrățel, îl măsori, îl speli, îl lași să se usuce și apoi îl măsori iarăși. Am făcut treaba aceasta deoarece am vrut să văd cum reacționează materialul pe care l-am folosit eu, cum reacționează firele acestea pe care le-am folosit. Dacă își schimbă dimensiunea, ori nu. Pătrățelul acela este orientativ, deoarece pe urmă în lucru tu poți să-ți schimbi tensiunea de lucru, poți să lucrezi mai larg decât ai lucrat pe pătrățelul acela, ori poți să lucrezi mai strâns decât ai lucrat pe pătrățelul acela. Asta nu constituie nicio problemă, deoarece în momentul în care ai o suprafață destul de mare lucrată, tu vei putea să îți iei iarăși dimensiune. Și despre variabilele care mai intervin asupra lucrului vom mai discuta. Îți faci proba de lucru și vezi câte ochiuri ai în 10 cm. După care te gândești, îți pui centimetru așa în jurul gâtului și vezi tu cam cât de decoltat vrei acest cardigan. Eu am ales să-l fac de 52 de centimetri. 52 de centimetri am considerat eu că sunt necesare, astfel încât să nu iasă cardiganul nici foarte decoltat, dar nici chiar la baza gâtului. Mai ales că în purtare, datorită greutății lui, bentița de la decolteu se mai lărgește. De aceea, eu am montat ochiuri în variantă dublă. Pentru aceasta îți voi lăsa link în comentarii ca să vezi tutorialul cum montez ochiuri pe andrele. Proba mea de lucru am făcut-o cu andrele numărul 6. Cardiganul l-am lucrat cu andrele numărul 6. Dar pentru bentița aceasta am folosit andrele numărul 5. Am calculat să văd câte ochiuri îmi intră mie în 52 de centimetri, da? Deci cu regula de 3 simplă. Dacă în 10 cm îmi intră X ochiuri, asta înseamnă că în 52 de centimetri îmi intră Y ochiuri. Eu am montat 66 de ochiuri pe andrele. Am zis că decolteul meu vreau să fie cam de 52 de centimetri, asta înseamnă că voi lăsa la ochi de 2 ori câte jumătate de metru și mai las o bucată să nu am surpriză că nu mi-ajunge firul, plus că la final vreau să îl cos, să-l ascund. Îmi răsucesc aici firul și mi-am scos primul ochi. Pun pe andrele, da, pe ambele andrele montez ochiurile și strâng. Am primul ochi montat, pentru al doilea mă duc către palmă și am făcut prima pereche de 2 ochiuri. Când spun ochiuri duble, mă refer la faptul că ele vor fi grupate 2 câte 2. Deci iau odată firul din partea aceasta, iar pentru următorul ochi, dinspre palmă. Am 32 duble, 33. Scot o andrea. De data aceasta voi lucra primul ochi pe față, după care îl voi lua tot timpul nelucrat. Și lucrez toate ochiurile pe față în această variantă.
Acum, dacă tu vei avea mai multe fire, așa cum am și eu, trebuie să fii atentă să prinzi toate firele, să nu le scapi și trebuie să fii atentă mai ales acum la primul rând când ele sunt mai înghesuite. După ce am montat ochiurile, eu am mai lucrat 3 rânduri. Am acum cardiganul cu fața spre mine, firul de lucru este în partea dreaptă, iar capătul acesta de fir este în partea stângă. Întotdeauna când am lucrul meu cu fața spre mine, capătul acesta de fir este în partea stângă. Și ca să nu te zăpăcești, poți pune un marcator pe fața lucrului. Și zic asta deoarece fața și spatele vor fi aproape identice, va trebui să te uiți întotdeauna pe bordură care este fața, ori să ții cont de acest capăt. Și de aceea, ca să îți fie mai ușor, pe fața cardiganului am pus un marcator. După ce am făcut această bentiță, eu trebuie să fac creșteri astfel încât să construiesc cardiganul. Iar aceste creșteri le fac pe 4 linii de raglan. Am bentița, iar ochiurile de pe bentiță trebuie să le împart după un anumit calcul între cele 2 fețe, 2 mâneci și spate. Pentru treaba aceasta există mai multe variante. Aceste ochiuri de pe bentiță le poți împărți la 6, le poți împărți la 8, ori le poți împărți la 10. Eu, spre exemplu, pentru construcția mea, îmi place să împart aceste ochiuri la 10. De data aceasta le-am împărțit la 8, am zis să păstrez așa iarăși o medie între fetele care împart la 10 și între fetele care împart la 6. Și recunosc că mi-ar fi plăcut mai mult dacă aș fi împărțit la 10, dacă mi-aș fi păstrat varianta mea de calcul. Pentru treaba aceasta, te sfătuiesc să vizionezi tutorialul meu la cât împart ochiurile pentru raglan. Și ar fi ideal să-ți faci acel calcul astfel încât tu să poți păstra proporțiile. Dar dacă nu vrei să-ți faci acel calcul, împarți și tu ca mine la 8. Este primul tău cardigan, nu mergi nici cu el împărțit la 6, deoarece ți-ar ieși niște mâneci foarte mari, nu îl faci nici împărțit la 10 cum îl fac eu. Împarți și tu ochiurile la 8. Și mai trebuie să țin cont de câte ochiuri pleacă pentru linia raglanului. Eu am păstrat pentru linia raglanului câte un ochi. Deci din 66 de ochiuri, 4 ochiuri pleacă pentru linia raglanului. Acum pot face primul meu calcul. Știu că din 66 de ochiuri, 4 vor pleca către cele 4 linii de raglan. Eu voi pune acum câte un marcator, ca să înțelegi, voi marca ochiul liniei de raglan. Dar în tutorial și în practică te sfătuiesc ca acum la calcule și la primele rânduri să încadrezi fiecare ochi între 2 marcatoare. Am zis 66 de ochiuri minus 4 care pleacă către cele 2 linii de raglan, rămân 62. 62 de ochiuri pe care eu le-am împărțit de data aceasta la 8. Rezultatul 7,75 am rotunjit la 8, ceea ce înseamnă că 8 ochiuri vor pleca către o mânecă. Între marcatoarele astea voi avea 8 ochiuri, 8 ochiuri către cealaltă mânecă. Și aici voi avea 8 ochiuri. Mi-au mai rămas 46 de ochiuri, pe care în modul normal eu trebuie să le împart între spate și față, între cele 2 fețe. Dar dacă aș împărți 23 și 23, în primul rând nu ar fi corect, deoarece fața vreau să fie mai mare decât spatele. Pe lângă aceasta intervin rândurile scurte. Ca să înțelegi ce înseamnă rânduri scurte, pentru că ne auzi vorbind de rânduri scurte, îți voi spune că sunt rânduri pe care eu nu le termin. Deci voi începe să lucrez pe fața bentiței, voi face creștere la spate și mă voi opri undeva pe umăr. Da, deci nu termin rândul. Mă întorc pe dos, mă opresc pe umărul acesta. Iarăși nu termin rândul. Iarăși vin pe față și lucrez mai mult decât la primul rând scurt. Mă întorc pe dos și aici lucrez mai mult decât la primul rând scurt. Și treptat vin spre față până când voi termina rândul. Abia după ce voi termina rândurile astea scurte,
pot să lucrez cu rânduri dus întors din capăt în capăt. Aceste rânduri scurte îmi determină adâncimea decolteului. Cu cât voi face mai multe rânduri scurte, cu atât voi lucra mai mult la spate și mai puțin la față, ceea ce înseamnă că și decolteul meu va fi mai adânc. Iar ca să aflu câte rânduri scurte vreau să fac pentru croiul pe care mi-l doresc, mă întorc la proba de lucru, iar dacă eu mi-am dorit să am o adâncime aproximativ de 5 cm, din proba mea de lucru a reieșit că ar trebui să fac 6 rânduri din acestea pe dos, 6 rânduri de model, 6 rânduri scurte. Și voi pune 4 marcatoare pe ochiurile alocate feței în fiecare parte, iar 2 marcatoare le voi pune pe fiecare umăr. 2 marcatoare aici și 2 marcatoare aici. Marcatoarele, mai bine zis, rândurile scurte care mi influențează mie diferența dintre spate și față sunt cele de pe umăr. Deoarece atâta timp cât eu sunt cu rândul scurt pe zona de umeri, eu voi crește pe liniile de raglan ale spatelui și nu voi crește pe liniile de raglan ale feței. Deci acum când împart aceste 46 de ochiuri între spate și față, țin cont de toate treburile astea. În primă fază, 46 împărțit la 2 ar fi 23. 23 ca cifră impară pentru spate ar merge, dar pentru față nu ar merge, pentru că fețele trebuie să-mi fie egale. Și atunci pun 22 de ochiuri la spate și 24 la față. Dacă eu am 2 marcatoare pe fiecare umăr, înseamnă că pe spate voi crește 4 ochiuri, în timp ce fața rămâne neschimbată. Și acum de la spate mai iau 4 ochiuri din calculul meu și le aloc feței. Deci 46 împărțit la 2, 23, vreau cifră pară, 22 spate, 24 fețe. Din 22 de la spate mai scad 4, rămân 18, 24 cât am trecut pentru față, plus 4 ce am furat de la spate, 28. Fața mea e formată din 2 părți, 28. Împart la 2, 14 și 14. Probabil că îți va părea dificil, iar ca să nu te complici, pune și tu 2 marcatoare pe fiecare mânecă, iar dacă îți dorești decolteul mai adânc, pe față poți să pui mai multe marcatoare. Ori dacă ai ochiuri mai mărunte decât mine, la fel, pe față poți pune mai multe marcatoare. Marcatoarele care te influențează sunt cele de pe mânecă. Acum pot ca pe bentița mea să pun toate aceste marcatoare. Ce trebuie eu să fac acum? Să montez marcatoare pentru a-mi separa spatele de cele 2 mâneci și de față. Fetele care mă urmăresc știu că eu deja folosesc marcatoarele acestea violet pentru linia raglanului și marcatoarele verzi pentru rândurile scurte. Chiar te rog când îți cumperi andrele să-ți cumperi și câteva marcatoare. Dacă nu ai, te poți ajuta de un alt fir, de o altă culoare și îl tragi cu o croșetă pe aici, faci un nod astfel încât să-ți faci marcatoare pe care să le poți folosi. Și încep. Am spus prima dată că fața, jumătate de față, va avea 14 ochiuri. Număr 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Următorul ochi este pentru linia raglanului. Punem acum stânga-dreapta lui câte un marcator. Mâneca are 8 ochiuri. 2, 4, 6, 8. Pun un marcator violet, mai las un ochi, mai pun un marcator. Pentru spate avem 18 ochiuri. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Iarăși un marcator, las un ochi pentru raglan, iarăși un marcator. 8 la cealaltă mânecă, 2, 4, 6, 8, marcator,
mai las un ochi, marcator. Trebuie să-mi rămână la față 14 ochiuri. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Vom lucra împreună câteva rânduri scurte, dar înainte vreau să îți povestesc puțin despre această linie a raglanului. Dacă mă repet, te rog să mă ierți, dar prefer să mă asigur că ai înțeles ce înseamnă această linie a raglanului. Eu pornesc de la bentiță, de la un număr mic de ochiuri și trebuie să fac creșteri astfel încât să ajung la necesarul de ochiuri pentru față, spate și cele două mâneci. Aceste creșteri se fac într-un mod controlat. Eu am ales un ochi pentru linia raglanului și tot timpul pe fața cardiganului fac creștere stânga-dreapta acelui ochi. Pe dosul cardiganului lucrez ochiurile pe față fără nicio creștere. Și vreau să-ți arăt cum fac aceste creșteri pe linia raglanului la fiecare rând de pe fața cardiganului. Ajung la linia de raglan, iau firul din față, îl pun pe Andreea, da? Deci în fața liniei de raglan, în fața ochiului pentru linia de raglan, iau firul din față. Lucrez, după linia de raglan, iau firul din spate, îl pun pe Andreea stângă și tot așa răsucit îl lucrez. Acum, decolteul despre care vorbesc eu. Eu mi-am notat pe caiet și voi pune pe fiecare mânecă marcator după 4 ochiuri, 3, 1, în partea aceasta 4, 3, 1, am 2 marcatoare pe mânecă și voi mai pune pe față încă 4 marcatoare, 1, 2, 3, 4. De obicei, eu rândurile scurte pentru decolteul feței le construiesc după 1, 2, 3, 4 ochiuri. Asta înseamnă 10, aici îmi rămân 4 în linie dreaptă. Am spatele și de aici vor începe mânecile. Și pun marcatoare verzi pe o mânecă. Am spus după 4 ochiuri, după 3, îmi mai rămâne 1 de la mânecă, 1 de la linia raglanului și după 1 de la față pun marcator verde. Și am 1 de la față, mai pun după 2, mai pun după 3 și iarăși după 4 ochiuri. Același lucru îl fac și în partea aceasta. Mă duc de la linia raglanului din spate, număr 4 ochiuri, pun un marcator verde, după 3 și mai am un ochi al mânecii, 1 linia de raglan, după 1 al feței, după 2, după 3 și după 4, 2, 4. Am în partea aceasta 2 marcatoare verzi pentru mânecă și 1, 2, 3, 4 pe partea de față. La fel am și aici. Asta înseamnă că la 6 marcatoare eu voi face 6 rânduri scurte. Voi porni de 6 ori pe fața cardiganului și tot de 6 ori mă voi întoarce pe dosul cardiganului. Acum, ce fac eu? Pe acesta verde te rog să-l ignori, îmi arată doar că-i fața lucrului. Încep rândul de aici. Marcatoarele toate de pe partea aceasta le ignor, pur și simplu le mut pe Andreea. Ajung la linia raglanului din spate și fac creștere. Lucrez spatele. Ajung aici, la linia raglanului, fac creștere și mă opresc în primul marcator verde. Îl scot, îl dau afară de pe Andrele, întorc lucrul, vin pe dosul cardiganului, dar tot cu ochiuri pe față și mă opresc în acesta verde, pe care îl scot de pe Andrele. Iarăși întorc lucru, mă opresc în următorul marcator verde. Acesta deja nu va mai fi. Dar de câte ori sunt pe fața cardiganului, fac creșteri pe linia raglanului. Pe dos, când nu mai văd marcatorul acesta, nu fac nicio creștere. De aceea te-am și rugat să pui aici un marcator. Lucrăm împreună primul rând scurt. Sunt tot pe Andrele numărul 5. Primul ochi nelucrat, nu lași foarte larg și lucrăm toate ochiurile pe față. Nu am treabă cu marcatoarele, le mut doar. Lucrez toate ochiurile pe față și mă opresc în
prima linie de raglan a spatelui. Primele marcatoare violet sunt pentru linia raglanului din față. Mă opresc la al doilea set de marcatoare violet. Ajung la linia raglanului de pe spate și trebuie să fac prima creștere și vreau să fii atentă. Merg, mai am de făcut o creștere aici pe linia raglanului. Ajung la următoarea linie de raglan a spatelui și fac creșterile la fel. Până în marcator, iau firul din față, îl pun pe andreaua stângă și îl lucrez în varianta aceasta. Mut marcatorul, ochi pe față normal, mut și celălalt marcator și aici o creștere. Dar de data aceasta iau firul din spate. Îl pun pe Andreea și l-am lucrat ochi pe față. Și am zis că pe mânecă, astea sunt ochiurile mânecii, mă opresc la primul marcator verde. 2, 3, 4, îl scot, nu mai am treabă cu el, întorc lucru, acesta este dosul cardiganului. Fac ochiuri pe față și pe dos niciodată nu fac creștere. Lucrez toate ochiurile pe față și mă opresc în acesta verde. Dar, ca să fac întoarcerea, am și aici tutorial cu întoarceri invizibile, dar întoarcerea, de data aceasta, pe toate rândurile scurte o voi face la fel. Trec ochiul acesta pe andreaua dreaptă, trag de firul de lucru peste Andreea, da? Strâng bine, din ochiul meu s-au format aici 2 bucle și merg mai departe cu ochiuri pe față. Acele 2 bucle le voi întâlni și le voi lucra împreună, ochi pe față. Am zis că aici nu fac creștere. Pur și simplu lucrez toate ochiurile pe față și lucrez totul până aici. Am ajuns la ochiul de raglan. Și la marcatorul verde. Elimin și acest marcator verde și eu abia acum am terminat primul rând scurt. Iarăși întorc lucru. Iarăși sunt pe fața cardiganului. Lucrez ochiuri pe față, fac creștere aici, fac creștere aici și mă opresc în marcatorul verde. Unul deja am eliminat. Întoarcerea o fac la fel. Iau ochiul pe andreaua dreaptă, trag bine de fir, am 2 fire pe Andreea și cu ochiuri pe față mai departe. Mă apropii de marcatorul verde și aici este ochiul de la care m-am întors, ochiul pe care l-am răsucit și am zis eu că am 2 fire. De câte ori întâlnești acest ochi, nu ai cum să-l ratezi pentru că e vizibil, se vede că se întâmplă ceva aici. Și mă duc cu andreaua, lucrez ochiul din partea aceasta, ca și până acum, dar ai grijă să se întâlnească andrelele între ele, da? Să nu scap fire. Și îl lucrezi ochi pe față. În felul acesta nu ai crescut și nici nu se vede de unde te-ai întors. Ajung la marcatorul acesta, îl elimin și iarăși întorc lucru. Iarăși răsucesc ochiul, să fac întoarcere invizibilă, merg cu ochiuri pe față. Acesta este al doilea rând scurt. Iarăși sunt pe dosul cardiganului, vin cu toate ochiurile, le lucrez pe față și mă opresc în marcatorul verde de aici. Iarăși întorc lucru și atenție, voi începe rândul 3 scurt. Vin pe fața lucrului, fac creștere aici, fac creștere aici și aici trebuie să mă opresc în primul marcator verde, dar eu deja ajung la marcatorul de raglan pentru față și nu fac creștere de data aceasta deoarece nici aici nu am apucat să fac creștere. Sunt acum pe dosul cardiganului, sunt chiar pe mânecă și trebuie să mă opresc în marcatorul verde. Ochiul de raglan al feței,
un ochi pe față, am ajuns la marcator, îl elimin, întorc lucrul și din acest rând deja pot să fac creșteri și pe linia raglanului din față. Linia din spate, mânecă, linie din față. Acum va fi o idee mai dificil, deoarece trebuie și să răsucesc ochiul. Îl răsucesc, caut firul de jos, îl pun pe Andreea, fac o creștere, mut marcatorul, ochi pe față, mut marcatorul și creștere. A fost prima creștere pe linia de raglan a feței. Și cum am zis, de aici pe fiecare linie de raglan trebuie să faci creștere atunci când ești pe fața cardiganului. Bun, haide să vedem. Sunt pe față, fac creștere, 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 creștere. Dar mai am de făcut 3 rânduri scurte. Acum, creșteri, mă opresc aici. Vin pe dosul cardiganului, nicio creștere, mă opresc aici. Și tot așa treptat către față până când am eliminat toate marcatoarele. Atenție! Pe partea aceasta, ultima întoarcere va fi aici. Vii pe dosul lucrului, te oprești aici și va fi ultima întoarcere pe față când te vei opri la capăt, când vei lucra toate ochiurile. No, eu am terminat toate rândurile scurte. Este primul rând pe care îl fac pe fața cardiganului din capăt până în capăt. Și de aici schimb bandrelele și merg pe Andreea numărul 6 eu, da? Deci o Andreea cu un număr mai mare decât ceea ce am folosit până aici. Cu Andreea numărul 6 voi lucra tot cardiganul. Eu am renunțat deja la un marcator, mi-a rămas un marcator înaintea ochiului de linia raglanului. Am lăsat câte unul care să mă atenționeze că urmează ochiul pentru raglan. La ce te rog să fii atentă? De aici lucrez toate ochiurile pe față, indiferent că e pe fața cardiganului, indiferent că e pe spatele cardiganului. Dar pe fața cardiganului, unde am pus noi un semn, ca să nu mai stăm să studiem dacă suntem pe față ori pe spate, pe fața cardiganului, la fiecare marcator, la fiecare linie de raglan, creștere. Pe dosul cardiganului, nicio creștere. Și lucrăm până când prinde așa puțin contur, după care mai probăm, mai facem calcule, mai vedem.